PS4 pierde jocurile lunare PlayStation Plus în 2026. PlayStation Plus nu va mai oferi jocuri lunare pentru PS4 în 2026, concentrându-se pe titlurile PS5. Jocurile PS4 vor fi disponibile doar ocazional, deoarece majoritatea jucătorilor au trecut la PS5. Abonații vor putea revendica și juca titluri PS5 după upgrade. Sony oferă un an de tranziție înainte de implementarea schimbării. Vespera Bononia, un roguelite dark fantasy, a fost anunțat pentru PC pe Steam. Power Up Team a anunțat Vespera Bononia, un roguelite dark fantasy pentru PC. Jucătorii explorează un oraș misterios luptând cu magie și arme. Temnițele generate procedural oferă provocări unice și îmbunătățiri continue. Lansarea completă este programată pentru Quarter 2 2025 cu un demo în martie. Forza Horizon 5 vine pe PS5 în primăvară. Forza Horizon 5 va fi lansat pe PS5 în primăvară cu suport cross-platform. Expansiunile vor fi vândute separat, dar un pachet este disponibil. Lansarea coincide cu actualizarea Horizon Realms, aducând noi funcții. Jocul a depășit 10 milioane de jucători în 10 zile. Sony anulează portul PC pentru Gran Turismo 7. Sony ar fi anulat portul PC al Gran Turismo 7, iar remake-ul Demon's Souls nu este în dezvoltare. O sursă susține că portul GT7 era în lucru, dar motivele anulării sunt necunoscute. Strategia Sony privind lansările pe PC devine incertă, comparativ cu abordarea Microsoft. Totuși, Sony ar putea folosi exclusivitățile pentru a-și consolida ecosistemul PlayStation. League CS, povestea unei comunități de gaming remarcabile din România. League CS, fondată în 2018, este una dintre cele mai apreciate comunități de gaming din România, dedicată iubitorilor de Counter-Strike 1.6. Cu peste 27.000 de membri activi, comunitatea oferă platforme de comunicare precum Discord și TeamSpeak, facilitând o experiență interactivă. Află mai multe pe jocuri247.ro. Remake-ul Silent Hill 2 depășește 2 milioane de unități vândute. Remake-ul Silent Hill 2 a vândut peste 2 milioane de unități pe PS5 și PC. Jocul dezvoltat de Blooper Team aduce îmbunătățiri grafice și de gameplay. Povestea urmărește călătoria lui James Sunderland într-un oraș terifiant. Relansarea a fost apreciată, primind premii și scoruri excelente. Marvel Spider-Man 2 este disponibil acum pe PC. Portarea Marvel Spider-Man 2 pe PC aduce suport ultra-wide și tehnologii avansate, iar recenziile sunt mixte. Jucătorii laudă îmbunătățirile grafice, dar raportează probleme tehnice, precum blocări și desincronizare audio. Ratingul pe Steam este mixt, cu doar 55% recenzii pozitive. Insomniac și Nixxes lucrează la actualizări pentru a rezolva erorile. JDM Japanese Drift Masters vine pe PC pe 26 martie. JDM Japanese Drift Master va fi lansat pe 26 martie, oferind curse cu fizică realistă și gameplay arcade. Jocul include 250 de km de drumuri, locații celebre și mașini licențiate la Mazda, Subaru și Nissan. Personalizarea mașinilor permite upgrade-uri pentru drift sau aderență, asemănător cu Forza Horizon. Suportă volane și are cerințe minime precum Intel i5 7400, GTX 1660 și 8 GB de RAM. Midnight Society, studioul cofondat de Dr. Disrespect, se închide și anulează Dead Drop. Midnight Society, studioul cofondat de Dr. Disrespect, se închide și anulează dezvoltarea jocului Dead Drop. Echipa de peste 55 de dezvoltatori își încetează activitatea, iar foștii membri caută noi oportunități. Dead Drop era un FPS free-to-play cu influențe retro-futuriste, dar s-a oprit după plecarea lui Dr. Disrespect. Problemele industriei au contribuit la închiderea studioului, deși proiectul avea un concept promițător. MLB The Show 25 a anunțat lansarea pentru 18 martie, fără suport pentru PS4 și Xbox One. Sony a anunțat MLB The Show 25, care marchează 20 de ani ai seriei. Jocul nu va fi cross-gen și nu va fi pe Game Pass. Lansarea este pe 18 martie, iar cei cu ediție digitală pot juca din 14 martie. Detalii despre îmbunătățiri vor fi anunțate ulterior. Povestea principală Phantom Blade Zero oferă jucătorilor 20-30 de ore de conținut. Phantom Blade Zero va avea o campanie de 20-30 de ore și conținut secundar de 20 de ore. Jocul va include 4 nivele de dificultate și puncte de control pentru luptele cu șefi. S-Game afirmă că nu este un joc Souls-like, ci un joc de acțiune cu combo-uri. Lansarea este așteptată în toamna lui 2026 pe PC și PS5. Dying Light dezvăluie foaia de parcurs ambițioasă pentru 2025. Techland a dezvăluit planurile pentru franciza Dying Light în 2025, cu ocazia aniversării a 10 ani. Dying Light 2 va primi actualizări, inclusiv evenimente speciale și moduri limitate, iar Dying Light The Beast va fi lansat în vară. Actualizările includ îmbunătățiri vizuale, noi personaje, arme și echipamente, plus optimizarea modului co-op. Fanii pot aștepta evenimente tematice și o continuare a succesului Dying Light 2. BioWare restructurează echipa pentru Mass Effect 5. EA a anunțat o restructurare la BioWare, mutând o parte din personal pentru a lucra la alte proiecte. Schimbarea are loc în timpul dezvoltării Mass Effect 5, condusă de veterani ai seriei. BioWare va lucra pe câte un proiect deodată, iar echipa se întoarce acum la Mass Effect. Restructurarea survine după rezultatele slabe ale jocurilor Dragon Age The Veilguard și EA Sports FC 25.